Dacă vă place gustul de cafea în prăjituri, atunci prăjitura Primărița e recomandarea mea numărul 1. Curioși? Să o facem împreună! Să începem! Pentru început, am încins cuptorul la 180 de grade Celsius. Pentru blatul de cacao, am amestecat 5 linguri de nucă măcinată, 5 linguri făină cernută și o lingură cacao, pe care le-am amestecat la oaltă, omogenizându-le. Ouăle le-am separat albușuri de gălbenușuri în două boluri. Pentru spuma de albușuri, ne-am asigurat că bolul este curat și fără urmă de grăsime, la fel și paletele mixerului. De asemenea, trebuie să avem mare grijă să nu scăpăm nici urmă de gălbenuș în albușuri. Am mixat albușurile până s-a format spumă. Când paletele încep a lăsa urmă în spuma formată, e momentul să adăugăm zahărul. Albușurile sunt formate 90% din apă, iar când zahărul este adăugat, se va topi în lichidul în exces și va forma un sirop care va da stabilitate spumei. E important să știm când adăugăm zahărul. Adăugat prea devreme, zahărul încetinește formarea spumei, care nu va mai crește cât trebuie. Când zahărul s-a încorporat, am adăugat unul câte unul gălbenușurile, iar apoi amestecul de nuci măcinate cu făină și cacao. În mod normal, dacă fac un blat de tort, nucile cu făina le adaug prin amestecare cu o spatulă cu mișcări ușoare, circulare de jos în sus. Așa mă asigur că spuma de albușuri nu va pierde aer. De data asta le-am mixat ca și pe restul ingredientelor, deoarece nu eram interesat în mod special să am un pandișpan foarte crescut. Am întins compoziția uniform într-o tavă tapetată cu foaie de copt și am băgat-o la cuptorul încins la 180 de grade Celsius pentru 30 de minute. Am verificat dacă e gata cu testul scopitorii, am desprins foaia de copt și am lăsat blatul să se răcească, timp în care am făcut și foaia de doboș. Pentru aceasta, am separat două ouă în albușuri și gălbenușuri. Am mixat albușurile până s-a format spumă, moment în care am adăugat zahărul după tipicul pe care l-am explicat anterior. Când zahărul s-a topit în albușuri, adăugăm treptat și gălbenușurile și două linguri cu vârf de făină pe care am cernut-o anterior printr-o sită. Odată compoziția omogenizată, am întins-o uniform într-o tavă tapetată cu foaie de copt și am băgat-o la cuptor pentru circa 10 minute, până marginile foii se rumenesc ușor, moment în care o scoatem de la cuptor, o desprindem ușor de foaia de copt și o lăsăm să se răcească. Pentru crema de nez, am spart 5 ouă, le-am mixat cu 5 linguri zahăr și 4 linguri nez, până când s-au omogenizat la oaltă, după care am pus crema să se îngroașe pe baie de aburi. Durează ceva minute ca să se îngroașe, va căpăta consistența unui sos mai gros, dar încă fluid. Ce m-a interesat pe mine în mod special la gătirea la abur e că amestecul de ouă să atingă 75 de grade Celsius, temperatura de la care eventuale bacterii periculoase din oul crud sunt distruse. Când e gata, punem crema deoparte să se răcească, după care o mixăm cu 400 de grame de unt. Pentru a evita tăierea cremei, e bine ca cele două, atât crema cât și untul, să aibă aproximativ aceeași temperatură. Untul pentru mixat e cel mai bun la 18-20 de grade Celsius, temperatură la care nu e nici atât de rece încât să fie greu de mixat, dar nici prea cald cât să taie crema. După ce am mixat untul pentru a deveni mai maleabil și omogen, am adăugat treptat câte o lingură din crema de nez. Chiar vreau să vă povestesc puțin despre diferența grame versus linguri, lingurițe la o rețetă. Eu pentru rețete folosesc cântarul și precizarea numărului de grame e foarte importantă pentru că este exactă și are mai puține șanse de a da greș. Dar pentru această rețetă am păstrat sistemul imperial de măsurare pentru că atunci când încercam să mut lingura în grame, ieșeau gramaje caragioase, cum ar fi 126 de grame de făină sau 142 de grade de zahăr, zic aici așa niște cantități la întâmplare.
Aș fi putut încerca să rotunjesc gramajele, dar ce rost ar mai avea dacă rețeta ce circulă de ceva vreme funcționează așa și nu este foarte pretențioasă? Trebuie să spun că oricum nu am respectat rețeta întru totul. Peste blatul de cacao se punea în rețeta originală un strat subțire de zahăr caramelizat. Eu nu am făcut-o din simplu motiv că nu am mai vrut să pun zahăr în plus la rețetă. Era vorba de 7 linguri de zahăr topit pe foc. Am pus crema de unt cu nez direct peste blat. În rețeta originală se punea întreaga cantitate. Eu am pus cam 3 sferturi din cantitate, vă explic imediat de ce. Peste crema întinsă și nivelată atent se pune foaia de doboș, se presează ușor, iar peste foaia de doboș eu am întins și restul de cremă. Motivul meu este că deasupra nu am pus un strat de glazură de ciocolată cum era în rețeta originală. Dacă vreți să puneți glazura, aveți cantitățile necesare aici pe ecran și modul de preparare în descriere. Veți pune toată cantitatea de cremă cu nez peste blatul de cacao, veți pune apoi foaia de doboș presând-o ușor peste cremă, apoi întindeți glazura de ciocolată. Eu am întins 3 sferturi din cantitatea de cremă peste blat și un sfert peste foaie, pentru că aveam la îndemână acest pachet cu pesmet de biscuiți, primit pentru a-l testa. Mi s-a părut că merge numai bine la această prăjitură, mai ales că are o textură crocantă ce ar suplini zahărul caramelizat ce nu l-am pus peste blat. Băgăm prăjitura la rece, acoperită cu o folie pentru nu a lua alte gusturi de la frigider și o putem porționa după câteva ore. Arată minunat, nu-i așa? Merită un like și o abonare. E și delicioasă, mai ales pentru maniacii cafelei așa ca mine. Sper să încercați și voi rețeta. Vă aștept să reveniți cu impresii. O zi minunată vă doresc! Bye bye!